și am auzit glasul multor îngeri care erau împrejurul tronului, al ființelor vii și al bătrânilor. Numărul lor era de 10.000 de ori 10.000 și de 1.000 de ori 1.000. Ei spuneau cu glas tare: demn este mielul care a fost înjunghiat să primească puterea, bogăția, înțelepciunea, măreția, onoarea, gloria și lauda, apoi pe orice făptură care este în cer, pe pământ, sub pământ, pe mare, adică orice se află în aceste locuri. Am auzit-o zicând: acelui ce stă pe tron și a mielului să fie lauda, onoarea, gloria și puterea în vecii vecilor. Și cele 4 ființe vii au zis: amin. Iar bătrânii s-au aruncat la pământ și au îngenunchiat. Haideți să venim și noi cu această atitudine înaintea Domnului nostru, împreună cu ființele vii și cu îngerii din ceruri, să venim să spunem: Domnul nostru este vrednic să primească onoarea, cinstea, gloria și lauda în vecii vecilor, căci El este trimisul Domnului pentru noi, mijlocitorul nostru la Dumnezeu. Îngerii și sfinții se pleacă în fața ta. Bătrânii se proștem înaintea mielului și cântă. Îngerii și sfinții se pleacă în fața ta. Bătrânii se
Crucea mi-ai purtat ca să trăiesc în libertatea ce Tu mi-ai dat. Și acum trăiesc, dar nu mai trăiesc eu, trăiesc pentru Tine, o Domnul meu. Vrednic ești doar Tu, Iisus, Tu meriți lauda, toată gloria. Vrednic ești doar Tu, Iisus, Tu meriți lauda, toată gloria. Rușinea mi-ai luat, asta uimit, de dragostea ce mi-ai dăruit. Ce mare-i harul Tău și mila Ta, în veci de veci te voi lăuda. Vrednic ești doar Tu, Iisus, Tu meriți lauda, toată gloria. Vrednic ești doar Tu, Iisus, Tu meriți lauda, toată gloria. Vrednic ești doar Tu, Iisus, Tu meriți lauda, toată gloria. Vrednic ești doar Tu, Iisus, Tu meriți lauda, toată gloria. Doamne, îți mulțumim că Tu ești prezent în acest loc, Doamne. Venim înaintea Ta astăzi și vrem să declarăm că Tu ești Domn și că Tu ești aici, prezent în acest loc, gata să lucrezi, gata să atingi, gata să eliberezi, gata să vindești, Doamne. De aceea venim și spunem, fii înălțat, Doamne, în acest templu, în biserica Ta, Doamne, numele Tău să fie înălțat mai presus de orice nume. Dumnezeul nostru, venim înaintea Ta și Te lăudăm. Fii Tu glorificat și fii mai presus decât oricine, mai presus decât orice om, mai presus de orice putere, mai presus de orice boală, numele Tău, Doamne, să fie înălțat. Te lăudăm pe Tine, Iisuse. Fii înălțat aici și în ceruri, fii înălțat, o miel prea sfânt, mai presus de orice nume, să fie numele Iisus. Fii înălțat aici și în ceruri, fii înălțat, o rege sfânt, gloria Ta să umple templul, să inunde întreg pământul.
presus de orice nume, să fie numele Iisus. Fii înălțat aici și în ceruri, fii înălțat, o Rege Sfânt. Gloria ta să umple templul, să inunde întreg pământ. Căci eu cunosc planurile pe care le am cu privire la voi, zice Domnul. Planuri de pace, nu de nenorocire, ca să vă dau un viitor și o speranță. Mă veți chema și veți veni să vă rugați mie, iar eu vă voi asculta. Mă veți căuta și mă veți găsi, dacă mă veți căuta din toată inima. Mă voi lăsa găsit de voi, zice Domnul. El este prezent în acest loc în dimineața asta. Și haideți în ultima melodie să proclamăm numele Lui și să-L chemăm peste viețile noastre, peste biserica noastră, peste țara noastră, peste lumea noastră, pentru că El este Dumnezeul a cărui nume este mai presus de orice alt nume. Dumnezeul care astăzi lucrează în mijlocul nostru, gata să se atingă, gata să lucreze. Se manifesta acum.
Tău în acest loc, Doamne. Doamne Dumnezeule, lăudăm prezența Ta în acest loc, pentru că așa cum este scris, Tu locuiești în mijlocul laudelor Tale, Doamne. Lăudăm, Doamne, puterea Ta. Tu ești Domnul nostru, Tu ești vindecătorul nostru, Tu ești răscumpărătorul nostru, Tu ești eliberatorul nostru, Dumnezeule. Și în această dimineață, în numele Tău, Iisuse, ne rugăm, Doamne, ca Tu să dai eliberare celui ce are nevoie de eliberare, Doamne. Ca Tu să răscumperi pe cel, Doamne, care încă nu este al Tău, Dumnezeule. Ca Tu să vindești, Doamne, pe cel care Te caută cu toată inima, așa cum spune cuvântul Tău, Doamne. Noi credem că ești aici și că ai putere, Doamne. Și vrem, Doamne, să povestim despre minunile pe care Tu le faci în mijlocul nostru, Doamne. Îți mulțumim, Doamne, că reverși peste noi, peste întâlnirea noastră, prezența Ta care umple inimi, Doamne, care schimbă minți, care le înnoiește, care transformă vieți. Lăudăm prezența Ta în acest loc, lăudăm numele Tău și îl binecuvântăm. Și toți copiii Domnului spun amin. Fiți binecuvântați, puteți să ocupați locurile. Domnul este prezent în acest loc, dragilor, și credem asta pentru că este conform promisiunii Lui. Și vreau să vă zic bună dimineața din nou, fiți binecuvântați pe cei ai case și pe cei care sunteți pentru prima oară în acest loc, fiți binecuvântați și ne bucurăm că sunteți împreună cu noi. Ne închinăm pentru că asta e ceea ce facem atunci când venim în casa Domnului, când ne întâlnim, este o întâlnire de închinare. Și această închinare a noastră are mai multe forme. Ne închinăm prin rugăciune, ne închinăm prin părtășie. Cuvântul Domnului spune că copiii lui Dumnezeu au părtășie. Trăiesc în lumină și au părtășie unii cu ceilalți. Ne închinăm prin cântec și ceea ce am făcut mai înainte, l-am lăudat pe Dumnezeu din inimile noastre, nu doar de pe buze, cu toată mintea, cu toată inima și cu tot ce suntem, pentru că noi credem că Dumnezeu merită toate laudele. Amin? Vom face în continuare același lucru cu echipa Worship Kids, dar până ei se vor pregăti pe scenă, aș dori să continuăm să ne închinăm. Și de data aceasta aș vrea să ne închinăm cu dărnicia noastră, cu darurile noastre. Și aș vrea să ne aducem aminte ceea ce scrie în 2 Corinteni 9:7. Spune, fiecare să dea așa cum a hotărât în inima lui, nu cu regret și nu din constrângere, pentru că Dumnezeu îl iubește pe dătătorul voios, pe cel care dă cu bucurie. Și este foarte interesant de subliniat aici că Dumnezeu, spune Biblia, îl iubește pe cel care dă cu bucurie. De ce? Pentru că acela care dă cu bucurie, așa cum a hotărât în inima lui, se aliniază după inima lui Dumnezeu. Pentru că Dumnezeu a dat cu bucurie și Dumnezeu a dat mult. Și Dumnezeu vrea ca noi să avem o inimă asemănătoare cu inima Lui. De aceea ne pregătim să aducem banul nostru în colectele care vor urma în coșurile care vor urma să circule printre voi și îi chem pe cei care se ocupă de asta. Și haideți să recunoaștem că tot ceea ce primim este de la Domnul și noi suntem doar administratori a ceea ce El ne-a dat să administrăm. Așadar, haideți să dăm cu o inimă bună, haideți să ne închinăm împreună cu copiii noștri și să îl lăudăm pe Dumnezeu, pentru că El merită toată lauda, cinstea și onoarea. Amin.
lăudat. Mulțumim copiilor noștri. Haideți să mai încurajăm o dată. În același timp îi rugăm pe învățători să îi conducă pe copii la clasele lor, acolo unde vor învăța despre Domnul, pe înțelesul lor, într-un mod cât mai eficient. Doresc să vă reamintesc despre talonul pe care îl puteți găsi într-unul din scaunele din fața dumneavoastră, pentru cei care doresc poate mai multe informații despre biserică. Poate sunteți mai nou în Biserica Aletea sau doriți să deveniți membru, poate că doriți să faceți botez nou testamentar, sau să vorbiți cu păstorul, sau să fiți slujiți în rugăciune. Vă rugăm, completați acel talon pe care îl puteți găsi în scaunele din fața noastră și îl dați la primire atunci când veți pleca din biserică. Așa cum spuneam, duminica ne întâlnim ca să avem un timp de închinare aici, o închinare pe care o facem în diverse forme, dar timpul nostru împreună continuă și în timpul săptămânii. Așa cum știți, lunea doamnele se întâlnesc la un timp de rugăciune, marțea dimineața de la 6:30 este rugăciunea de mijlocire. În același timp, miercurea, grupele de casă își continuă activitatea, biserica se întâlnește în grupuri de casă, în biserici de casă și acolo putem să ne slujim unii altora, putem să avem timp de închinare, putem să avem un timp de învățătură și să putem să fim împreună. Într-un mod special, aș vrea să amintesc despre seminarul de sâmbătă asta care urmează și am să rog pe Maria să-l pună pe ecran. Vreau să vă aduc aminte că toată biserica este invitată la acest seminar. Atenție, nu este doar pentru liderii bisericii, ci este pentru toată lumea. Fiecare dintre noi avem nevoie să fim echipați în ce înseamnă să propovăduim Evanghelia, așa cum suntem trimiși de către Cuvântul lui Dumnezeu. Vom avea parte de un învățător cu experiență, de cineva care se ocupă și face lucruri în acest domeniu, care le face de mult timp și este eficient și vrea să ne învețe și pe noi cum să fim eficienți în a vorbi despre Evanghelie la locul de muncă, la școală, între prieteni și așa mai departe. Iar în 21 martie, sâmbătă, de la ora 9 până la 1, fiecare dintre voi sunteți invitați să veniți și să ne echipăm împreună în ce înseamnă să spunem mai departe adevărul lui Dumnezeu și celor care poate încă nu-L știu pe Dumnezeu, nu-L cunosc și au nevoie de salvarea pe care numai Domnul poate aduce. Amin? Aș dori să o chem acum pe Rebecca în față, pentru că Rebecca a fost într-o lucrare de misiune în Africa și are câteva gânduri pe care vrea să ni le împărtășească, să ne spună cum a fost acolo, ce a întâmpinat, ce experiențe a avut. Rebecca, hai te rog mai sus. Da, aici așa. Și Domnul să te binecuvânteze. Mulțumesc, grații. Pace vă spun și eu. Maria, poți să încep să aficez pozele. Am fost plecată, mulți dintre voi poate știți, pentru cine nu știe, am fost plecată în Senegal și în Guinea-Bissau de data asta, în Africa de Vest, într-o misiune medicală de data asta. A fost foarte diferit de Namibia și de tot ce am mai văzut până acum, ca să spun așa, și m-au făcut așa de mult să-mi dau seama de cât de binecuvântați suntem aici și de deschiderea spirituală pe care o avem aici. Senegal îi singura țară care în ultimul timp a crescut ca și număr de musulmani. 98% dintre oamenii de acolo sunt musulmani, doar 0,02% sunt creștini. Guinea-Bissau, pe de altă parte, și ea este țară musulmană și este a treia cea mai săracă țară din lume. Noi am stat în unul dintre cele mai mari orașe care arată ca, nu știu, imaginați-vă cel mai nașpa sat din România. Adică lucrurile și cum arată acolo îi așa undeva după lumea a treia. Dar cu toate acestea am văzut mâna lui Dumnezeu atâta de prezentă și vreau pe calea asta să vă mulțumesc și pentru rugăciuni tuturor celor care v-ați rugat pentru noi. Fiind cu resurse limitate acolo, neavând toate analizele pe care le avem în țară, neavând toate medicamentele pe care le avem în țară și am avut anumite teste, dar erau limitate. Am văzut undeva în jur de 300 de pacienți pe zi, mai multe zile.
Și am văzut mâna lui Dumnezeu în modul în care pur și simplu ne dădea în minte, numai ne uitam la om și știam ce trebuie să recoltăm ca să vedem dacă are. Și 99% din tot ce am testat a ieșit pozitiv pentru ceea ce am testat. Și asta e numai mâna lui Dumnezeu, pentru că de foarte multe ori, cu toată știința noastră, cu tot ce am învățat, cu tot ce știm și cu tot ce avem, totuși înțelepciunea care vine din Dumnezeu nu se compară cu absolut nimic din ce îi acolo. Am avut cazuri grave. În Guinea-Bissau e țară endemică pentru malarie, chiar și dintre cei din echipa noastră au făcut malarie, deci lucrurile nu au fost chiar așa de simple. Un caz, nu am vrut să vă pun poză aici, pentru că poate că unii sunteți mai sensibili, dar am avut un caz foarte grav cu o fetiță ce a fost mușcată de cobră, aproape că își pierdea nu doar piciorul, ci și viața. Și dacă vreți după aia cine vreau o să vă arăt, dar a fost foarte grav, dar Dumnezeu ne-a dat înțelepciune, am putut să intervenim într-un fel sau altul și fetița acum se vindecă, e bine și mulțumim Domnului pentru lucrul ăsta. E foarte greu să vezi anumite cazuri, să te simți neputincios, cum am spus, cu tot ce știm, cu tot ce avem și totuși să știi că nu poți să faci nimic. Am avut copii cu hemoglobină de 2 care erau pe moarte și nu aveam unde să-i trimitem. Nici măcar în capitala Guineei-Bissau nu existau anumite analize care trebuiau făcute pentru lucrul ăsta. Și atunci, clar că Dumnezeu e singurul care poate să intervină în partea asta. Ce vreau să vă încurajez și ce vreau să vă spun așa puțin pe calea asta? Cred că de foarte multe ori nu suntem conștienți de cât de binecuvântați suntem cu tot ce avem aici. Poate că, uite, acum vine primăvara, iese soarele, ne gândim că nu avem în curte nu știu ce, că în casă nu ne-am pus eu știu ce dulap, că nu avem. Dar toate lucrurile astea sunt așa de mărunte în comparație cu ceea ce contează cu adevărat. Și cred că fiecare dintre noi putem să fim mulțumitori astăzi pentru ceea ce Dumnezeu ne-a dat și pentru că ne putem întâlni într-o țară liberă, să putem să ne întâlnim la biserică, așa cum au fost oameni în România care au plătit prețul, au fost oameni care s-au rugat și au postit și au plătit prețul ca România să ajungă unde este astăzi, așa și pentru țările astea trebuie să existe oameni care se roagă, care stau în spărtură, care plătesc prețul ca Senegal, Guinea-Bissau, Namibia și toată Africa, și nu doar Africa, ci întreaga lume, să poată să ajungă acolo unde Dumnezeu intenționează ca ele să fie. Ar mai fi multe de zis, dar nu mai vreau să vă rețin prea mult și dacă e un gând cu care să plecăm astăzi, după tot ce ați văzut așa poate puțin și din poze, e lucrul ăsta. Suntem mai mult decât binecuvântați și hăruiți de tot ce Dumnezeu ne oferă. Atât am avut de zis. Cred că aș relua afirmația sau o afirmație pe care a făcut-o Rebecca în această dimineață, care e valabil pentru fiecare dintre noi, e valabil pentru mine, e valabil pentru dumneavoastră, pentru noi toți. Nu cred că ne putem imagina pe deplin cât de binecuvântați suntem să fim parte dintr-o țară creștină, așa cum este ea, să fim parte dintr-o națiune în care Hristos este recunoscut ca și Domn al domnilor și Împărat al împăraților, să ne închinăm liber și nu doar să venim la o închinare ca și în această dimineață, ci să putem să avem parte de manifestarea credincioșiei lui Dumnezeu și a bunătății Lui în viețile noastre, în familiile noastre, în țara noastră. Mulțumim, Rebecca, că ne-ai reprezentat și de data asta acolo unde te-ai dus și vreau să încurajez Biserica Aletea și pe această cale să înțelegem de ce ne închinăm lui Dumnezeu și cu finanțele noastre, pentru că
Vrem cu adevărat ca Evanghelia să fie dusă până la marginile pământului, acolo unde Dumnezeu ne cheamă. Nu pe toți ne ia Dumnezeu de aici să ne ducă în Africa, nu pe toți ne ia Dumnezeu să ne ducă în alte țări, dar avem reprezentanții noștri. Cu această ocazie vreau să vă spun că și fratele Mitic a ajuns cu bine în Madagascar, ne-a trimis poze de acolo, a început slujirea, învățătura. Mulțumim Domnului pentru că l-a dus în pace. Continuăm să ne rugăm să-L folosească Dumnezeu acolo. Vă binecuvintez pe toți cei care sunteți în casa Domnului în această dimineață aici la Aleteia. Mă bucur să vă revăd pe unii care nu v-am văzut de ceva vreme și binecuvântăm și pe noi veniți în această dimineață. Vreau să salutăm în dimineața aceasta cel mai tânăr participant la programul din această zi, pe Natalia Gabriela, care este acolo în picioare. Părinții ei, familia Nicolescu, au adus-o la binecuvântare. Haideți să-i spunem bun venit Nataliei, mama dacă se ridică și ea, așa să-i binecuvântăm și să îi spunem Nataliei, bine ai venit la Biserica Aleteia în această dimineață. Alături de ei, de părinți, sunt bunicii Nataliei și cei care sunt aici în primele rânduri. Dacă nu vă este dificil, vrem să vă apreciem și vă invităm să vă ridicați în picioare. Vrem să vă spunem bun venit la Biserica Aleteia în această dimineață. Suntem onorați să fiți cu noi astăzi și să putem să ne închinăm lui Dumnezeu împreună prin cântec, să ascultăm cuvântul lui Dumnezeu și apoi să ne și rugăm. Vă rog să ocupați locurile. Așadar, în momentele care urmează, vrem să rostim binecuvântarea lui Dumnezeu peste Natalia Gabriela și am să aduc aminte doar câteva lucruri pentru ca să mai câștigăm din timp. Și vreau să spun pentru toți cei care sunteți cu noi în această dimineață, inclusiv pentru musafiri, că în Aleteia, conform cu ceea ce noi înțelegem din cuvântul lui Dumnezeu, atunci când părinții vin la binecuvântare, vin să încredințeze copilul lui Dumnezeu, cel care poartă de grijă și poate să vegheze asupra noastră, inclusiv a copiilor noștri, oriunde am fi. Părinții sunt limitați, pot să facă ceea ce ei pot să facă. Dumnezeu este nelimitat, este atotputernic și El poate să îngrijească de copiii noștri, de noi, de copiii noștri, de nepoții noștri, în orice loc, oricând și în toate modurile. Așadar, nu există această rugăciune de binecuvântare prin care noi încreștinăm copilul, ci este această rugăciune de binecuvântare prin care noi rostim binecuvântarea lui Dumnezeu peste copil, rostim protecția lui Dumnezeu peste copil și părinții care își aduc copiii la binecuvântare presupun că înțeleg, cel puțin într-un procent oarecare, că este ceea ce Ana găsim că a făcut în Vechiul Testament, recunosc că este de la Dumnezeu, că Dumnezeu ne dă copiii și ca atare noi venim să îi încredințăm lui Dumnezeu, așa cum am spus, pentru grijă și venim și cu această atitudine de mulțumire. Pe de altă parte, ceea ce facem noi când venim la casa lui Dumnezeu, la biserică, să aducem copiii la binecuvântare, venim înaintea lui Dumnezeu mulțumindu-i și în același timp să-i cerem lui Dumnezeu ajutorul necesar, înțelepciunea necesară, puterea necesară, să investim în copiii noștri. Cuvântul lui Dumnezeu spune în cartea Deuteronom și nu doar, că Dumnezeu ne cere nouă să învățăm copiii noștri, să întipărim în mintea copiilor noștri cuvântul lui Dumnezeu, să învățăm în fiecare zi să plece de acasă cu binecuvântarea și cuvântul lui Dumnezeu în minte și să-l pună în inima lor. Și așa copiii noștri vor crește, alegând la momentul la care vor avea capacitatea să aleagă, alegând între bine și este rău. Dar datoria noastră este ca noi să îi învățăm pe copii și să întipărim în mintea copiilor noștri cuvântul sfânt al lui Dumnezeu. Așadar, în această dimineață aș vrea să ne rugăm pentru Natalia Gabriela și aș vrea să citesc un cuvânt din Cartea Numeri pe care noi îl folosim de obicei atunci când ne rugăm pentru copiii la binecuvântare
și am să invit să vină părinții cu copilul, să vină aici în față, o să-l invit și pe fratele Liviu, să vină lângă părinți, pentru că aș vrea ca apoi să ne rugăm prin el, dar aș vrea să vină aici în față și în timp ce ei sunt înaintea bisericii, aș vrea să citesc din Numeri, capitolul 6, acele versete care ne permit și nouă bisericii, vă rog, ne permit și nouă bisericii să spunem un amin la binecuvântarea pe care Dumnezeu îi cere lui Moise să o rostească prin Aron, să o rostească peste poporul Israel. Așadar, și noi vom rosti aceste cuvinte din Numeri, capitolul 6, de la versetul 24. Eu voi citi fiecare verset și apoi împreună cu mine biserica are ocazia să spună un amin la ceea ce se rostește aici. Vă invit să vă ridicați în picioare și în timp ce fratele Liviu se duce lângă bebelaș și își pune mâinile peste bebelaș și peste familie, eu voi citi și biserica se va alătura mie la ceea ce citesc. Domnul a vorbit lui Moise și i-a spus, vorbește lui Aron și fiilor lui și spune-le, așa să binecuvântați pe israelii și să le spuneți, Domnul să te binecuvinteze și Domnul să te păzească Natalia, Gabriela, amin. Domnul să facă să lumineze fața sa peste tine și să se îndure de tine, Natalia, Gabriela, amin. Domnul să-și înalțe fața peste tine și Domnul să-ți dea pacea, Natalia, Gabriela, amin. Haideți să ne rugăm împreună cu fratele Liviu și să o binecuvântăm pe Natalia. Da, Doamne. Îți mulțumim, Doamne, pentru această familie frumoasă care vine înaintea Ta cu o fetiță atât de minunată. Îți mulțumim, Doamne, că Tu dai sănătate și Tu lași binecuvântare, Doamne, atunci când ești chemat. Te rugăm, Doamne, să binecuvintezi, Doamne, părinții și, Doamne, și fetița aceasta. Te rugăm, Doamne, să dai sănătate, să conduci, Doamne, fiecare pas al vieții lor, Doamne, împreună cu Tine. Ne rugăm pentru micuța noastră, Doamne, ca Tu să o binecuvintezi și să o faci o binecuvântare în generația, Doamne, în care ea va crește. Te rugăm să o înconjori Tu, Doamne, cu prezența Ta, Doamne, orice nevoie a ei să fie împlinită în Tine, Doamne. Te rugăm, Doamne, ca Tu să o crești, Doamne, armonios, Doamne, și să fie plăcută, Doamne, înaintea oamenilor. Ne rugăm, Doamne, ca succes și binecuvântare, har de la Tine, Doamne, să curgă, Doamne, peste toată viața ei în fiecare zi, Doamne. Ne rugăm, Doamne, pentru părinți, ca tuturor, Doamne, cum avem nevoie de înțelepciune, Doamne, Tu să răspunzi, Doamne, nevoilor. Mă rog, Doamne, ca Tu să împlinești, Doamne, orice nevoie. Te rog, Doamne, ca ajutorul Tău să fie manifestat în fiecare zi și biruința Ta, Doamne, să fie văzută de toți cei din jurul lor. Îi încredințăm în brațul Tău, Doamne, și în mod special peste Natalia, Doamne, punem numele Tău în această dimineață și îți mulțumim, Doamne, că Tu o binecuvintezi și vom vedea, Doamne, acest lucru și ne vom bucura cu toții, Doamne, de prezența Ta și binecuvântarea Ta. O încredințăm Ție și harului Tău și îți mulțumim, Tată, că ne asculți. Prin Domnul Iisus. Amin. Amin. În timp ce părinții rămân în față, biserica se poate așeza. Vrem să îi oferim la Natalia și un certificat de binecuvântare. Ea e foarte atentă, ea s-a uitat cu atâta atenție, ochii deschiși, cred că au ascultat tot, așa că îi oferim un certificat pe care Natalia îl va citi când va ajunge să citească și din partea bisericii niște flori. Dumnezeu să vă binecuvinteze și un cadou pentru familie. Haideți să-i încurajăm și să-i binecuvântăm. Aș vrea să reiau anunțul care a fost făcut aici cu privire la seminariile care vor avea loc sâmbătă de la orele 9 la 13 și vreau să repet ceea ce Grație a spus. Nu se adresează liderilor doar, ci se adresează fiecăruia dintre noi. Nu sunt seminarii ca să ne învețe cum să mergem pe stradă, să vorbim Evanghelia, că știu că de asta fugiți. Și nu asta vă cerem să faceți. Și am invitat să vină un om pe care îl cunosc de vreo 5 ani, cred că, care are experiență în acest domeniu și așa cum vedeți, Biserica Letea, anul acesta am investit din nou în a aduce oameni de calitate care să învețe.
și este vorba despre a învăța cum să trăim ca și creștini în piață, la locul de muncă, acasă în familie, la școală, oriunde ne-a așezat Dumnezeu, cum să ne trăim viața, cum să privim munca. Ați văzut acolo că sunt 4 seminarii, 4 ore, 4 seminarii, în care vom învăța cum să privim munca, să o privim doar ca ceva pe care o facem fără nicio conotație spirituală, sau ar trebui să o privim și din altă perspectivă. Așadar, seminarul este pentru toată biserica, dar dacă sunteți cu noi în această dimineață și doriți să participați voi și pe alții pe care îi invitați, vom ține aici seminarul, avem locuri, deci puteți veni să beneficiați de ceea ce va fi aici sâmbătă dimineață. Duminică dimineața vom întrerupe seria de mesaje care o începem astăzi și îl vom avea pe Nate Bergstrom, cel care va ține seminarul, îl vom avea cu noi duminică dimineață și va sluji din cuvântul Domnului. Astăzi începem această scurtă serie de mesaje despre care am vorbit duminica trecută, și anume despre Domnul Iisus Hristos ca și profet, preot și rege. Este important să înțelegem fiecare dintre noi ce înseamnă calitatea Domnului Iisus Hristos ca și profet, ca și preot și ca și rege. Dacă ne uităm în istoria poporului Israel și ce a însemnat închinarea poporului Israel, vedem că între slujbele cele mai importante s-au găsit cele 3, slujba de profet, slujba de preot, slujba de împărat. Ne uităm la Vechiul Testament și vedem slujba de profet ca fiind mesagerul lui Dumnezeu care aduce mesajul de la Dumnezeu către oameni. Dumnezeu vorbește profetului, vorbește ca să îndrepte, vorbește ca să dea direcție, vorbește ca să încurajeze, să mustre. Profetul este cel care preia mesajul de la Dumnezeu și îl aduce către om. Preotul este cel care face slujba de la om către Dumnezeu. Preotul este cel care aduce jertfa pentru popor, face mijlocire pentru popor și este cel care, repet, aduce poporul înaintea lui Dumnezeu prin slujirea pe care o face. Regele este cel care domnește, asigură ordinea, asigură disciplina, asigură bunăstarea, asigură protecție, este cel care conduce poporul în războaie. Când ne uităm la Domnul Iisus Hristos în Scripturi, îl vedem că El a împlinit toate cele 3 slujbe sau toate cele 3 funcții, atât cea de profet, cât și de preot, cât și de rege. Dimineața aceasta ne vom uita în câteva minute, ne vom uita la Domnul Iisus Hristos ca și profet și am intitulat mesajul din această dimineață, pentru că așa îl găsim în Scripturi, Iisus, profet asemenea lui Moise. Ne uităm în cuvântul lui Dumnezeu și vreau să citim una dintre cele mai importante profeții mesianice care a fost făcută despre Domnul Iisus Hristos și pe care o găsim în Deuteronom, capitolul 18, unde vreau să citesc câteva versete, începând cu versetul 15. Spune aici cuvântul Domnului astfel: Domnul Dumnezeul vostru vă va ridica dintre frații voștri un profet asemenea mie. De el să ascultați, căci aceasta este ceea ce ați cerut de la Domnul Dumnezeul vostru la Horeb, în ziua adunării, când ziceați să nu mai auzim glasul Domnului Dumnezeului nostru și să nu mai vedem focul acesta mare, ca să nu murim. Cu acel prilej, Domnul mi-a vorbit astfel: ceea ce au spus ei este bine. Le voi ridica din mijlocul poporului lor un profet asemenea ție. Voi pune cuvintele mele în gura lui, iar el le va vorbi tot ceea ce îi voi porunci. Voi ridica dintre voi, dintre neamul vostru, voi ridica un profet asemenea ție, un profet care să vorbească cuvintele mele, care să rostească tot adevărul, în care să nu existe această întrebare: oare este adevărat sau nu? Tot în acest pasaj și în acest context din capitolul 18, dacă vă uitați acasă, veți observa că
Dumnezeu prin Moise avertizează asupra profeților și asupra faptului că există și pot să fie și profeți care vorbesc de la ei și care nu vorbesc de la Dumnezeu. Nu mă mir că există reținere atunci când vorbim despre seminarii profetice, pentru că de-a lungul anilor au existat destule derapaje de la adevăr și destui oameni care și-au permis să se ridice și să rostească cuvinte în numele Domnului. Și aici este o avertizare și spune cuvântul Domnului la finalul acestui capitol. Poate vă întrebați cum vom recunoaște dacă este de la Domnul sau nu. Și aici cuvântul Domnului spune, dacă profetul va rosti numele Domnului și se va adeveri, înseamnă că este în regulă cu profetul acela. De-a lungul timpului au fost mulți profeți care și-au permis, repet ce am spus, să rostească cuvinte ca și cum le-ar vorbi din partea lui Dumnezeu. Și asta a creat multă tensiune în creștinism, în biserici și între biserici. Și au fost multe lucruri care s-au întâmplat datorită unor profeți falși și profeții false. Poate că unul dintre cei mai cunoscuți la scară mare este un american a cărui nume a fost Harold Camping, care în 2011 și-a permis să vorbească la stațiile de radio pe care le avea și să spună americanilor și lumii întregi că sfârșitul lumii va avea loc în octombrie 2011. Lucru care nu s-a adeverit, 2 ani mai târziu el a murit și a plecat. Sunt oameni care îndrăznesc să se ridice și tocmai pentru ca să asigure pe Israel, Dumnezeu vorbește prin Moise și îi spune, eu voi ridica un profet asemenea ție, în care poporul să aibă încredere, să știe că ceea ce eu vorbesc prin prin acel profet, este da și amin. Ne uităm în această dimineață la câteva aspecte pe care le avem în Cuvântul lui Dumnezeu și aș vrea să ne uităm foarte fugitiv, cei drept, ne vom uita în dimineața aceasta, să vedem în primul rând promisiunea pe care o face Dumnezeu prin Moise, poporul lui Israel și ne-o face și nouă celor care trăim astăzi în secolul 21. Ne uităm așadar la promisiunea lui Dumnezeu cu privire la ridicarea acestui profet. Și spune, recitesc cuvântul Domnului din pasajul care l-am citit deja, versetul 15, Domnul Dumnezeul vostru vă va ridica dintre frații voștri un profet asemenea mie, spune Moise. Așa cum voi vă uitați la mine, așa cum voi aveți respect pentru mine, așa cum voi aveți încredere în mine, Dumnezeu va ridica dintre noi un profet asemenea mie, de care voi să ascultați. Căci aceasta este ceea ce ați cerut de la Domnul atunci când Domnul s-a coborât, s-a manifestat, ați văzut prezența lui Dumnezeu, norul gros, ați văzut slava lui Dumnezeu, v-a apucat groaza și ați cerut lui Dumnezeu și prin Moise ați spus să nu ne mai vorbească Dumnezeu direct, pentru că ne este teamă. Și atunci Dumnezeu v-a ascultat și Dumnezeu a zis, am să ridic un profet asemenea ție. Spune poporului că am să ridic un profet asemenea ție, adică asemenea lui Moise. Dacă ne uităm la viața lui Moise, dacă ne uităm la lucrarea lui Moise, ea este rezumată de către cel care încheie Cartea Deuteronom, editorul acestei cărți, și în ultimul capitol, în capitolul 34, ultimele versete, ascultați ce spune cuvântul Domnului despre Moise. De ce există această comparație între profetul care se va ridica și între Moise? Versetul 10 spune așa, de atunci nu s-a mai ridicat în Israel niciun alt profet asemenea lui Moise, pe care Domnul să-l fi cunoscut față în față. De asemenea spune, doar pe el Domnul l-a trimis în țara Egiptului să facă toate acele minuni în atenția lui Faraon și a poporului lui. Și în al treilea rând, versetul 12, doar Moise a înfăptuit cu mână tare înaintea întregului Israel toate aceste fapte mărețe. Aici este rezumată calitatea lui Moise de profet. Omul care a stat de vorbă cu Dumnezeu față în față. Și uitați-vă, vă rog, în câteva pasaje din Vechiul Testament care vorbește despre acest aspect. Singurul profet din toți profeții Vechiului Testament care a stat față în față cu Dumnezeu și spune cuvântul Domnului în Cartea Numeri, a vorbit cu Dumnezeu așa cum un om vorbește cu prietenul lui.
Și aici cuvântul Domnului ne spune mai departe și faptul că El a vorbit cuvintele lui Dumnezeu și nimic altceva, de aceea profețiile pe care Moise le-a rostit s-au împlinit într-un procent de 100%. Și Dumnezeu prin Moise le spune israeliților, iată voi ridica un popor asemenea, un profet asemenea ție. De el să asculte când va fi vremea să se ridice acel profet. Despre acest profet, de fapt, vorbește întreg Vechiul Testament, de la primele cărți și întreg Vechiul Testament. A doua observație pe care vreau să o vedem în această dimineață este faptul că evreii au așteptat împlinirea, se așteptau să se împlinească această afirmație. Evreii, chiar dacă aveau problemele lor și nu erau atenți, nu vegheau, așa cum se întâmplă astăzi, ne vedem de ale noastre, ne place pe aici pe acolo și religia, ne place și biserica, ne place și Scriptura, nu în totalitate, ci doar ceea ce ni se potrivește nouă. Cam așa făceau și evreii. Așteptau, dar mai aveau și nevegherea lor. Dar dacă ne uităm în Cuvântul lui Dumnezeu, și aș vrea să vă duc în dimineața aceasta în câteva pasaje din Evanghelia după Ioan, ca să vedem că ei așteptau împlinirea, se așteptau ca Dumnezeu să-și împlinească promisiunea și să ridice pe acel profet asemenea lui Moise. Uitați-vă, vă rog, în capitolul 1 din Ioan, unde este această discuție între Ioan, cel care stă de vorbă cu iudeii și care face lucruri nemai văzute pentru ei sau nemai întâlnite și vin la Ioan și îl întreabă, ești tu Ilie? Ești tu cel care ai venit să fii profetul? Și ascultați ce spune cuvântul Domnului. El a mărturisit, Ioan, capitolul 1, versetul 20. El a mărturisit, el n-a refuzat să le răspundă, ci a mărturisit, nu sunt eu Hristosul. Ei l-au întrebat, atunci cine ești? Ești Ilie? Nu sunt, a răspuns el. Și atunci observați, vă rog, următoarea întrebare. Ești profetul? Au întrebat ei. Ești tu cel despre care Deuteronom, capitolul 18, versetele 15 și 18 vorbește? Ești tu profetul cu P mare? Adică cel pe care noi îl așteptăm? Mergeți mai departe în capitolul 5, sau mergem în capitolul 6, lăsăm capitolul 5, în capitolul 6 ca să trecem peste câteva pasaje. Capitolul 6 din Ioan este pasajul în care Domnul Iisus Hristos înmulțește pâinile și hrănește 5.000 de bărbați. Și spune cuvântul Domnului că oamenii aceștia, când au văzut minunea aceasta și au văzut ceea ce s-a întâmplat, spune cuvântul Domnului, versetul 14, am să-l citesc doar în dimineața aceasta, când au văzut oamenii acest semn pe care l-a făcut El, au zis, ce au zis? Într-adevăr, acesta este cine? Cel promis în Deuteronom, capitolul 18, versetul 15. El este într-adevăr profetul. Exista această stare de așteptare. Și când apare câte o situație ca cele două pe care le-am prezentat deja, evreii se gândeau în mintea lor, este profetul? Sau, în cazul acesta, afirmă cu această certitudine, cu adevărat, acesta este profetul. Dacă ne mai ducem și în capitolul 7 din Ioan, spune cuvântul Domnului că la finalul sărbătorii pe care a avut-o, Iisus a ridicat și a strigat cu glas tare, cel ce crede în mine, din inima lui va curge râuri de apă vie, vorbea despre Duhul Sfânt care urma să vină pentru că Duhul Sfânt nu fusese încă dat. Versetul 40 spune cuvântul Domnului, când au auzit aceste cuvinte, unii din mulțime ziceau, acesta este într-adevăr profetul. Deci observați, este această promisiune și evreii așteptau împlinirea acestei promisiuni. În câteva din ipostazele pe care le-am prezentat în Evanghelia după Ioan, ei au mintea din nou acolo, la ce le-a vorbit Dumnezeu prin Moise 1500 de ani înainte ca Iisus Hristos să se nască, să se întrupeze. Și mintea lor se duce acolo și spun, cred că acesta este profetul. Este acesta profetul? N-au înțeles pe Iisus Hristos pe deplin până la
moartea și învierea sa. Dar aveau mereu și mereu mintea ațintită acolo. Iar apoi ne ducem în pasajul pe care l-a citit Sara în această dimineață. După moartea, învierea și înălțarea Domnului Iisus Hristos, cuvântul Domnului ne spune Faptele Apostolilor, capitolul 2, că a trimis Duhul Sfânt peste ucenici, așa cum a promis în capitolul 1 din Faptele Apostolilor, și spune Domnul Iisus acolo: așteptați promisiunea Tatălui, Duhul va veni peste voi și veți fi martori eficienți. Acești ucenici fricoși au devenit dintr-o dată eficienți și în capitolul 3 avem această întâlnire cu cel care era paralitic și care stătea la poarta frumoasă și căuta să primească ceva bani ca să poată să-și trăiască viața. Cu ocazia aceasta, Petru și Ioan, care mergeau la templu, se oprește în dreptul acestui personaj și îi spune: aur și argint astăzi n-avem să-ți dăm, dar îți dăm ceea ce avem. În numele Domnului Iisus, ridică-te, fă-ți patul și umblă. Și spune cuvântul Domnului că acest om care stătea acolo s-a ridicat și pentru toți a fost așa o imagine care i-a uimit pe toți. Cum s-a ridicat? Omul acesta, pentru că a beneficiat de vindecare, l-a urmat pe Domnul Iisus Hristos pe oriunde s-a dus Domnul Iisus Hristos. Și cuvântul Domnului ne spune mai departe în capitolul 3 că cei care s-au uitat la ce s-a întâmplat s-au dus la apostoli ca să le ceară socoteală și să întrebe cum de a fost posibil așa ceva. Nu vom citi pasajul că este destul de lung, dar este așa de fain. Pentru că aici apostolii vin și vorbesc celor care îi interogau și le spune: știți ce s-a întâmplat aici? Cel despre care a profețit Moise este cel pe care voi l-ați dat pe mâna lui Pilat, l-ați omorât, Dumnezeu l-a înviat în numele lui, prin credința în el, omul acesta s-a ridicat și omul acesta poate să umble. Și versetele 22 spune cuvântul Domnului pe care vreau să le recitesc în această dimineață, spune așa: căci Moise a zis: Domnul Dumnezeul vostru vă va ridica dintre frații voștri un profet asemenea mie. De el să ascultați în tot ce vă va spune. Ce este aici? Este citatul din Deuteronom, capitolul 18, nimic altceva. Petru ia acest citat și îl aduce în atenția celor care cereau socoteală cum de s-a vindecat un om în acest mod. Iată, aceasta este promisiunea pe care evreii o așteptau. Acum, dacă ar fi să ne uităm la câteva asemănări, am împărțit asemănările între Moise și Domnul Iisus Hristos, asemănări în ce privește viața. Sunt câteva pe care le-am așezat pentru noi în această dimineață, dar din rațiuni de timp ne vom uita foarte rapid peste ele. Ambii, adică atât Moise cât și Domnul Iisus, au fost profeți, au fost preoți, au fost lideri. Atât Moise cât și Domnul Iisus au vestit cuvântul lui Dumnezeu, adevărul lui Dumnezeu, care, așa cum vedem la Moise în Egipt și în pustie, a fost urmat de minuni sau a fost certificat cuvântul pe care l-a rostit de ceea ce s-a întâmplat. În viața Domnului Iisus vedem că El a umblat, a predicat Evanghelia, a slujit oamenilor și cuvântul lui Dumnezeu a fost însoțit de puteri, de semne și minuni. Ambii au fost în Egipt. Așa cum știm, Moise a ajuns în Egipt pentru că fiica lui Faraon l-a scos din apă, l-a scos din Nil, l-a adoptat, l-a crescut și pentru o vreme a fost în Egipt până când Dumnezeu l-a chemat afară din Egipt. Despre Domnul Iisus se împlinește profeția care spune: a chemat pe fiul meu afară din Egipt. Când căutau să ia viața, ne spune evangeliștii, Dumnezeu i-a vorbit părinților și le-a spus: duceți-vă în Egipt pentru că cel care este pe tron, Irod, caută să ia viața. Ambii au fost în Egipt. În ce privește stilul de lucrare, dacă ne ducem mai departe, observați câteva asemănări pe care le găsim. Am pus doar câteva dintre ele. Modul în care Moise a făcut lucrurile și modul în care Domnul Iisus a făcut lucrurile. Și am pus aici, printre altele, Moise a ales 70 de bărbați care să îi pună să conducă prin ei, cu ei, să conducă poporul Israel. Domnul a ales 70 de bărbați pe care i-a trimis 2 câte 2 să ducă Evanghelia la
la evrei. Moise a trimis 12 bărbați în Canaan, cele 12 iscoade, ca să cerceteze Canaanul. Domnul Iisus a trimis 12 și a ales 12 ucenici pe care i-a trimis în toată lumea cu Evanghelia. Sunt asemănări în ce privește modul de lucrare, stilul de lucrare. Și am mai pus aici o asemănare care poate că ajută și aceasta în ce privește modul sau asemănarea în ce privește lucrarea între oameni și lucrarea pentru oameni. Una dintre ele care este așa de importantă și ne pregătim să celebrăm peste câteva săptămâni este faptul că de Paște i-a eliberat și unul și ceilalți pe cei care i-au urmat. Vă aduceți aminte în cartea Exodul. Dumnezeu îi vorbește lui Moise și îi spune lui Moise, vorbește evreilor să pregătească mielul de Paște, să ia sângele mielului, să ungă cei 3 ușori ai caselor în care se află și să rămână în noaptea aceasta în casă, pentru că este noaptea în care eu voi scoate afară poporul din robia egipteană. Este noaptea noaptea de Paște, în care Dumnezeu eliberează pe evrei. Pe de altă parte, Domnul Iisus Hristos, de Paște, a murit pentru noi, a înviat pentru noi și a eliberat omenirea pe cei care cred în El, i-a eliberat de sub domnia sau de sub legea păcatului și a morții, așa cum spune Apostolul Pavel în epistola lui către Romani, în multe locuri, a eliberat de sub robia păcatului și a morții și a eliberat pe creștini de acele datini, obiceiuri, moarte de legalismul în care a ajuns creștinismul la un moment dat. Domnul Iisus Hristos este Cel care a adus această eliberare. Mai departe, am pus acolo faptul că așa cum Moise a ridicat șarpele în pustie, cuvântul Domnului spune că la un moment dat evreii au cârtit, au fost nemulțumitori, s-au ridicat împotriva lui Moise și împotriva lui Dumnezeu, au cârtit, au fost nemulțumiți de Dumnezeu, de parcă ar fi o noutate, nu? Că așa de adesea suntem nemulțumiți, când ceva nu ne place, nu ne merge bine, primul pe care îl blestemăm este Dumnezeu. Și apoi blestemăm pe ceilalți care sunt în conducere a țării, a familiei și așa mai departe. Asta au făcut și evrei. Au fost împotriva lui Moise, împotriva lui Dumnezeu și spune cuvântul Domnului că Dumnezeu a trimis împotriva lor niște șerpi. Și șerpii aceștia au atacat tabăra și au murit mulți. Și poporul a strigat la Moise și a zis, scapă-ne de șerpii aceștia. Și Dumnezeu îi spune lui Moise, știi ceva? Fă un șarpe de aramă, pune-l într-o prăjină, înalță-l ca să-l vadă toată tabăra și cine va fi mușcat de șarpe, dacă se va uita la șarpele de aramă, va fi vindecat. Era acolo contribuția celui care era mușcat de șarpe. Trebuia să creadă, să se încreadă și să-și ațintească privirile la șarpele de aramă. Și spune cuvântul Domnului, tot așa și Iisus Hristos a fost înălțat pe o cruce, pe crucea din dealul Golgotei, pentru ca oricine se uită la El, oricine crede în El, să scape de mușcătura de moarte a păcatului. Păcatul a adus moartea la primii oameni, care s-a extins până la Domnul Hristos, care a venit să ne izbăvească de sub domnia păcatului și a morții. Sunt câteva asemănări. Ei bine, aș concluziona aceste asemănări cu o afirmație pe care o găsim în cartea Apocalipsa. În capitolul 15 avem o afirmație care mie mi-a plăcut teribil de mult când am citit-o zilele trecute și spune cuvântul Domnului că datorită acestei părtășii, acestei interacțiuni, acestei intimități a lui Moise cu Dumnezeu, Dumnezeu l-a onorat în timpul vieții lui, îl onorează și va fi onorat. Dacă vă aduceți aminte și la schimbarea la față, unul din cei prezenți acolo a fost Moise. Dar în cartea Apocalipsa, capitolul 15, în imaginea pe care o primește Ioan, pe când era exilat și când îi dă Dumnezeu această revelație, ascultați ce spune versetul 3. Ce făceau cei pe care îi vede în cer? Spune cuvântul Domnului că ei cântau ce? Cântecul lui Moise, robul lui Dumnezeu și cântecul mielului.
în cer, în imaginea, în revelația pe care o primește Ioan în insula Patmos, îl vede pe Moise, îl vede pe Domnul Iisus, vede pe cei care cântă și ei cântau cântecul lui Moise și cântecul mielului spunând: mari și minunate sunt lucrările tale, Doamne, Dumnezeule Atotputernic. Drepte și adevărate sunt căile tale. În ceruri este cântat Hristos în imaginea aceasta și este cântat și Moise. Acum, totuși, mai am o afirmație pe care am pus-o și aici. N-aș vrea să se înțeleagă că Moise și Iisus sunt egali și că nu există vreo diferență. Nu, pentru că ascultați ce spune cuvântul lui Dumnezeu și noi știm asta, doar pentru noi în această dimineață pe scurt, ascultați ce spune cuvântul lui Dumnezeu în Evrei, în capitolul 3, dacă o avem și aici, aș vrea să mergem mai departe, spune cuvântul lui Dumnezeu că Iisus clar este superiorul lui Moise. Ei se aseamănă și pentru că evreii aveau încredere în Moise, Dumnezeu le promite că va ridica un profet asemenea lui, care să vorbească cuvântul de la Dumnezeu cu exactitate și așa mai departe. Dar ascultați ce spune cuvântul Domnului aici. Citeți și versetul 1 care nu l-am pus acolo. De aceea, frați sfinți, care aveți parte de chemarea cerească, gândiți-vă cu mare atenție la cine? La Iisus, apostolul și marele preot al credinței pe care o mărturisim. Răzvan, dimineața aceasta, la timpul de rugăciune, a venit să ne aducă aminte că noi anul acesta l-am declarat anul focalizării pe Iisus. Aici, în acest pasaj, este aceeași chemare. Să ne fixăm atenția, să ne fixăm gândurile noastre la Iisus. Mai departe spune cuvântul Domnului, El a fost credincios celui ce l-a desemnat, așa cum Moise a fost credincios în toată casa lui. El a fost găsit vrednic de o slavă mai mare decât a lui Moise, așa cum constructorul unei case are mai multă onoare decât casa însăși. Căci orice casă este construită de cineva, însă cel ce le-a zidit pe toate este Dumnezeu. Versetul 5. Moise a fost credincios ca slujitor în toată casa lui Dumnezeu, ca să depună mărturie despre lucrurile care urmau ar fi spuse. Versetul 6. Dar Hristos a fost credincios peste toată casa lui Dumnezeu ca fiu. Moise a fost credincios ca și slujitor, traducerea lui Cornilescu spune ca și sclav, a fost credincios în toată casa lui Dumnezeu, Iisus credincios peste toată casa lui Dumnezeu, dar nu ca slav, ci ca fiu. Hristos fiind Dumnezeu adevărat, din Dumnezeu adevărat. Și atunci, întrebarea de final poate să fie: și la ce ne folosește nouă toată această descriere a cuvântului lui Dumnezeu? La ce ne folosește tot ceea ce am auzit în această dimineață? Faptul că Dumnezeu a promis prin Moise că va ridica un profet asemenea lui Iisus, asemenea lui Moise, iertați, acel profet fiind Domnul Iisus Hristos, care este superior lui Moise și despre care cuvântul Domnului spune că a fost credincios. La ce ne folosește? Ce avem de făcut? Dați-mi voie să închei cu această afirmație care este extrem de importantă. Iisus, în această calitate de profet, asemenea lui Moise, cum îl descrie Scriptura, el declară cu acuratețe cuvântul lui Dumnezeu. Iisus este Dumnezeu, dar El declară cu claritate și cu acuratețe cuvântul lui Dumnezeu. În mișcarea Lui pe pământ, în lucrarea Lui cât a fost pe pământ ca și om, mereu și mereu, dacă vă uitați în Evangheliile din care am citit în această dimineață, în special în Evanghelia după Ioan, Domnul Iisus mereu și mereu declară: eu nu vorbesc decât ceea ce Tatăl îmi spune să vorbesc. Eu nu fac decât ceea ce Tatăl îmi cere să fac. În toate, El a făcut ce Tatăl i-a cerut. Ca și profet, El a vorbit cuvântul lui Dumnezeu, din partea lui Dumnezeu Tatăl, l-a vorbit exact cum Dumnezeu i l-a dat și tot ce a spus Hristos s-a împlinit. Dacă tot ce a spus Hristos s-a împlinit până la un anume moment cu privire la El, până la moartea, învierea, înălțarea și revărsarea Duhului Sfânt, tot ce a spus El se va împlini
până la finalul istoriei omenirii. N-avem timp să ne uităm în această dimineață. Dar vă atrag atenția dumneavoastră, celor care ascultați în această dimineață cuvântul lui Dumnezeu. Aduceți-vă aminte doar ultimele zile din viața Domnului Isus și cuvintele profetice sau profețiile pe care le-a rostit Isus despre El însuși. Când i-a trimis să caute locul în care să ia masa cu ucenicii, le-a spus ucenicilor, duceți-vă în cetatea cutare, acolo vă va ieși în față un om, va avea un ulcior de apă, el vă va duce la locul în care veți pregăti pentru mine și dă detalii. Ce au fost acestea? Au fost cuvinte profetice pe care Iisus, profetul, le-a rostit. A vorbit despre faptul că el va fi vândut de către unul dintre cei 12 și Iuda este cel care, spune Scriptura, a ridicat călcâiul împotriva Domnului Iisus și s-a adeverit cu exactitate. A vorbit despre faptul că va muri, va fi îngropat, că a treia zi va învia. Vinerea mare a avut loc această îngropare, duminică dimineața el a înviat dintre cei morți. A vorbit despre faptul că va fi înălțat la Tatăl și va trimite Duhul Sfânt. La 50 de zile de la învierea lui și la înălțarea lui a venit Duhul Sfânt peste ucenici. Toate s-au împlinit și toate se vor împlini. Avem Evangheliile în care ne vorbește despre finalul tuturor lucrurilor și aș vrea în această dimineață doar la Evanghelia după Marcu, capitolul 13, să deschid și să ne uităm la câteva versete unde cuvântul Domnului spune în această Evanghelie, la versetul 35, spune așa, vegheați. Cine spune? Domnul Iisus. Vegheați, deci, pentru că nu știți când vine stăpânul casei. Sau seara, sau la miezul nopții, sau la cântatul cocoșului, sau dimineața. Și să nu cumva, venind pe neașteptate, să vă găsească dormind. Ceea ce vă spun vouă, vă spun tuturor. Ce avem de făcut? Ar trebui să fim ca și evreii care așteptau împlinirea promisiunii, dar unii dintre ei erau neatenți. N-am citit câteva pasaje în Evanghelia după Ioan care ne scot în relief acest fapt. Dar ei așteptau. Ce ar trebui să facem noi? Să așteptăm. De ce? Pentru că tot ce a prezis Domnul Iisus, ca și profet al lui Dumnezeu, tot ce a prezis s-a împlinit până la un anume moment și ce urmează să se împlinească se va împlini negreșit. De aceea spune cuvântul Domnului, vegheați. Iar cât privește raportarea noastră la Domnul Iisus, profetul, care ar trebui să fie atitudinea noastră? Atitudinea noastră poate să fie una din cele două atitudini. Fie să ignorăm și să nu ținem cont de ce spune cuvântul Domnului, pentru că aici este cuvântul inspirat al lui Dumnezeu, aici este cuvântul profetic al Domnului Iisus Hristos. Iisus Hristos i-a insuflat pe profeți. Iisus Hristos l-a insuflat pe Moise. Moise a vorbit din partea lui Dumnezeu. Iisus, profetul, i-a inspirat. Și aici avem în Scriptură cuvântul profetic al lui Dumnezeu. Trebuie să fim fie de acord și să-l ascultăm, fie să-l ignorăm. În pasajul care l-am citit în această dimineață, Deuteronom, capitolul 18, spune cuvântul Domnului, de el să ascultați. Și nu cumva să nu ascultați, pentru că, spune versetul 19, care este foarte categoric, pentru că cine nu ascultă de profetul pe care eu îl voi trimite, spune cuvântul Domnului, eu îl voi judeca. Dați-mi voie să citesc acest verset, pentru că este așa de important. Ascultați versetul 19. Dacă cineva nu va asculta de cuvintele pe care le va spune în numele meu, eu îi voi cere socoteală. Așadar, dragii mei, cuvântul Domnului în această dimineață ne aduce aminte din nou că Iisus, profetul, a vorbit cuvintele Tatălui, le avem în Scripturi, tot ce a spus s-a împlinit și ce nu s-a împlinit urmează să se împlinească. De ce? Pentru că El este profetul asemenea lui Moise. Tot ce spune se împlinește. Haideți să fim oameni înțelepți, care să ascultăm cuvântul lui Dumnezeu și să luăm aminte la El și să spunem din toată inima, Doamne, Dumnezeule, ajută-ne să împlinim cuvântul Tău, să-L ascultăm și să-L împlinim, pentru ca să putem să ne bucurăm împreună cu profetul Hristos aici și în veșnicie. Doamne, ajută-ne! Amin!
Vă invit să vă ridicați în picioare, vreau să vă binecuvintez și să rostesc numele Domnului peste voi la finalul acestui timp. Doamne Dumnezeule, îți mulțumim în dimineața aceasta pentru că ne-ai vorbit și astăzi prin Scripturi și am putut să te vedem din nou pe tine, Cel ce ești înălțat la dreapta Tatălui în glorie, Cel căruia ți-au fost supuse toate lucrurile și noi, Doamne Dumnezeule, de tine vrem să ascultăm și de cuvântul tău. Mulțumesc că tu ne faci oameni înțelepți și îți mulțumesc că ne ajuți prin Duhul tău cel Sfânt să trăim zi de zi o viață de victorie, să înțelegem cuvântul tău, să-l punem în mintea și în inima noastră, să-l apreciem, Doamne, să-l iubim și să-l trăim. Doamne, binecuvintezi întreaga biserică cu această atitudine de deschidere la cuvântul tău și de ascultare de cuvântul tău. Și mă rog ca niciunul din cei care au auzit astăzi cuvântul tău să nu piară, Doamne, ci să aibă viață și încă viață din belșug. În numele Domnului Iisus, Tată, mă rog de asemenea să binecuvintezi cu viață poporul tău și cu sănătate. Oricine în această dimineață are nevoie de sănătate fizică, dăruiește-i sănătate fizică în numele Domnului Iisus. Oricine are nevoie, Doamne, de sănătate spirituală, de la tine primim, Doamne, și sănătatea spirituală. Oricine are nevoie de pace, umple cu pace sufletul celor care au nevoie de ea. Și îți mulțumim, Doamne, că și protecția ta este peste noi și va rămâne peste noi și în această săptămână, pentru că toate ți le cerem în numele Domnului Iisus Hristos. Amin.